Două grupări criminale specializate în creșterea și comercializarea drogurilor în proporții deosebit de mari pe teritoriul raionului Soroca au fost arestate. Potrivit oamenilor legii, în urma efectuării a 5 percheziții la domiciliul liderului primei grupări, s-a depistat un laborator dotat și echipat cu tehnică de performanță pentru cultivarea plantelor de cânepă. La fel, în gospodăria acestuia au fost găsite și confiscate bunuri în valoare de aproximativ 100.000 de lei. Ca urmare a investigațiilor, individul de 40 de ani împreună cu alți 3 complici au fost reținuți. Totodată, în urma altor 15 percheziții, polițiștii au desființat o a doua grupare ce comercializa droguri la prețul de aproximativ 700 de lei gramul pe teritoriul raionului Soroca. Astfel, în urma probelor acumulate, 4 bărbați au fost arestați, iar alți 6 sunt cercetați în libertate. Conform legislației în vigoare, dacă vor fi găsiți vinovați, cei 14 suspecți riscă până la 15 ani de închisoare.